Acum vom discuta despre diferența dintre var și const, pentru că e cel mai ușor de observat. Ne vom declara o variabilă, un var x egal cu 5. Ulterior spunem că x egal cu 9 și afisăm valoarea lui x și vom vedea că x are valoarea 9. Deci am putut să declarăm o variabilă inițial cu valoarea 5 și ulterior să-i modificăm valoarea la 9. Așa cum v-ați aștepta, cu const nu mai putem să facem același lucru. Const e folosit pentru a defini constante. O să spunem un const y egal cu 5, spunem y egal cu 9 și vrem să afisăm y. Iar în consolă vom vedea că nu putem să asignăm o valoare nouă pentru o constantă. Adică în momentul în care am spus că y are valoarea 5 rămâne pentru y. Dacă vrem să o redeclarăm, o să avem o eroare. Asta este util în momentul în care vrem să ne declarăm variabile care nu se schimbă în timp. De exemplu, valoarea lui pi este 3,14. Sau avem un mesaj care o să rămână tot timpul dă click pe buton și nu vrem să schimbăm mesajul ăsta niciodată. Și atunci, ca să evităm ca accidental valoarea să se schimbe în cadrul unei funcții, o declarăm de tip const și în cazul în care se va încerca o redeclarare, clar vom avea o eroare de consolă și nu vom putea face acest lucru. O altă observație ar fi că numele de constante nu se mai scriu cu camel case, se scriu toate cu litere mari. Dacă avem cuvinte compuse, de exemplu mesaj buton, le vom nota cu litere mari și cu underscore. Un caz particular pentru const este atunci când îl folosim împreună cu obiecte sau cu un array. În situația de mai devreme am văzut că nu putem să schimbăm valoarea, de exemplu de la 5 la 12 pentru const. Dar dacă, de exemplu, avem un array, o să îi spunem const array și îl declarăm 1, 2, 3, 4, 5. Iar acum vrem să adăugăm ceva în array. Vom folosi metoda push și adăugăm valoarea 10. Și dăm un console log de array. O să vedem că acest lucru este posibil. Eroarea a rămas de la faptul că în continuare aveam linia în care schimbam x5 să fie 12. Observăm că acum am putut adăuga o valoare în plus în array și întrebarea ar fi de ce putem să facem așa ceva. Ei bine, pentru că atunci când noi declarăm const array ca fiind de la 1 până la 5, noi de fapt nu avem efectiv valorile și avem o referință către un array. Și atâta timp cât referința respectivă rămâne schimbată, noi putem să facem absolut orice operațiuni vrem cu elementele din interiorul array-ului. O să folosesc pop ca să scot elemente, o să scot 3 elemente și o să mai afisez încă o dată array-ul. Observăm că am rămas doar cu 1, 2, 3. Am scos ultimele 3 elemente. Același lucru îl putem face cu obiectele. O să ne declarăm un obiect de tipul student care are nume și prenume. Iar ce vrem acum să facem este să afisăm obiectul student. Vedem că este un obiect care are două proprietăți, nume și prenume. Vrem să îi schimbăm
numele să nu mai fie Ion, să fie Stefan. Bine, am încurcat numele cu prenumele, dar ideea rămâne. Și vrem acum să afisăm din nou obiectul student. Și o să vedem că am putut schimba proprietatea. Pentru că la fel const nu se referă la proprietățile efective, la nume, la prenume sau la orice altă proprietate am fi definit noi și la referința către obiectul în sine. Ce nu am putea, de exemplu, să facem ar fi ca în cazul array-ului de mai devreme să venim și să spunem array egal cu alt array care este 359. Am avea o eroare pentru că pe linia 66 pentru că am salvat deja referința ca fiind constantă către un array, iar aici îi spunem schimbă-mi referința către un array nou. Aici de fapt avem un new array. Și nu putem să schimbăm referința, putem să schimbăm doar proprietățile din cadrul lui, fie elementele pentru un array, fie proprietățile pentru un obiect.